Mergem acum în direct în Parlamentul României, unde un incident a avut loc între ministrul energiei, care ar fi fost bruscat de liderul AUR. Colega mea, Andreea Dumitrescu, urmărește de aproape ce se întâmplă acolo. Andreea, explică-ne, te rog, ce ai văzut, dacă ai reușit să vezi ceva, ce s-a întâmplat concret? Bun găsit, Teodora, bun găsit tuturor. În urmă cu puțin timp tocmai a fost suspendată ședința de plen în care trebuia dezbătută moțiunea simplă împotriva ministrului energiei. Asta pentru că în timpul discursului ministrului energiei, George Simion, liderul AUR, a venit la tribună, l-a luat practic de gât pe ministrul energiei și i-a întrerupt discursul. Asta după ce a vociferase din sală, l-a tot întrerupt, iar ministrul energiei i-a spus că dacă are un comentariu de făcut, să se ducă la Putin și să încerce să îl convingă pe acesta să reducă prețul gazelor, în momentul în care George Simion a venit la tribună și l-a întrerupt pe ministrul energiei. După o consultare cu liderii de grup, președintele de ședință, Daniel Ciuciu, a zis că este pentru prima dată când se întâmplă un accident, când este agresat un ministru chiar în plenul Parlamentului și că este motivul pentru care a decis să întrerupă ședința de plen. Urmează să vedem ce se va întâmpla mai departe după o ședință a conducerii Camerei Deputaților. Mulțumesc tare mult, Andreea. Haideți să vedem și noi acest moment pe care l-a descris colega noastră. Anunță o criză pe zona de energie sau că românii vor fi împovărați. Acum plâng românilor pe umăr cu lacrimi de crocodili, prin exemple lacrimogene despre puterea de cumpărare a familiilor cu mulți copii și a bătrânilor, de parcă ar fi această carte cu tehnici de manipulare și propagandă comunistă. Domnule președinte, pot să spun domnului Simion să se ducă la domnul Putin să ieftinească gazul? Că văd că pe domnul Simion îl frământă alte lucruri. Domnule Simion, am rugămintea la... Domnule Simion, luați mâna! Luați mâna de pe domnul... Rog chestorii să-l îndepărteze pe domnul Simion. Rog chestorii să-l îndepărteze pe domnul Simion. Domnule președinte, am rugămintea la liderii la de grup să vină cu dumneavoastră. Domnule ministru, opriți-vă puțin. Am rugămintea la liderii de grup să vină până la mine. Domnule Simion, luați mâna de pe domnul ministru. Ești un prost.